Diplomația de Henry Kissinger. Acest iudeo-mason de rang înalt, împreună cu Rockefeller, cu Rothschild, cu Klaus Schwab, împreună cu Soros, conduc lumea din umbră. Toți politicienii, președinții, prim-miniștri de pe întreg globul sunt marionetele lor. Excrocii ăștia internaționali au miliarde de euro și de dolari ascunși în băncile din Elveția sau din alte paradisuri fiscale, în timp ce populația amărâtă a lumii e îndoctrinată să facă economie, să recicleze, să trăiască pe salarii mizere. Da, asta e lumea în care trăim. Demonocrație. Democrație nu a fost niciodată. Sau diplomație. Da. Bun. Doamne ajută.